rom pentru 5 întreprinderi sociale. Primul exemplu, strângerea selectivă a gunoiului, confecționarea portului tradițional rom, înființarea unei orchestre muzicale, prelucrarea metalelor prețioase. Locuințe sociale persoanelor dezavantajate. Și aici Centre educațional șansa a doua pentru tinerii care nu au avut posibilitatea de a învăța. Cursuri de învățare a unei meserii, alfabetizare, înființarea unei clase pentru instrumentiști. Cam cum vă împărțiți banii? Câți bani ați avut voi? 3. 750, cam, nu? 700 ceva de mii. 3 ați fost? 2 persoane, da? Cam 500 și ceva de mii de euro. Cum îi împărți? 540. Cum îi împărțiți banii? Unde dați mai mulți bani? Asta vi se pare principalul. Subliniați-l cu ceva, că asta vi se pare principala locuințele sociale pentru persoanele defavorizate. Acum,